Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Acum că alegerile prezidențiale au trecut, mandatul lui Ilie Bolojan se încheie, de luni avem un nou președinte, merită să facem un pic de analiză, nu doar a celor 100 de zile a domnului Ilie Bolojan, ci și o analiză a ceea ce s-a întâmplat în această perioadă, care din punctul meu de vedere este o perioadă foarte periculoasă și trebuie trase niște semnale de alarmă. În primul rând, Ilie Bolojan a fost un președinte interimar de bun simț, asta nu există niciun dubiu. A fost un președinte care a restabilit puțin respectul față de administrația prezidențială, dar a fost și un președinte care nu avea o putere deosebit de mare, fiind un președinte interimar. Și aici mă gândesc la declarația domnului Ilie Bolojan, care ne spunea zilele trecute că nu a primit nicio informare de la Serviciul Român de Informație în legătură cu călătoriile lui George Simion la Viena. Cele două călătorii pe care deja le știm cu toții, una imediat după primul tur și a doua călătorie după ce s-au terminat alegerile, de unde a venit cu lumină rusească și a inflamat din nou opinia publică, folosind expresii tari precum vărsare de sânge, vorbind, amenințând pe cei care l-au susținut pe Nicușor Dan. Și atunci îmi pun întrebarea dacă la cel mai înalt nivel, în serviciile românești, nu sunt oameni care au defectat. Și aici vorbesc foarte serios pentru că, din păcate, așa cum am văzut, a fost într-adevăr și o luptă concertată împotriva statului român și o luptă pentru demolarea democrației în România, dar parcă serviciile secrete românești, serviciile de intelligence au dormit pe ele. Sper să mă înșel și să aflăm că nu este așa. Tot ceea ce pot să spun acum este că singurul lucru pe care nu l-am apreciat în timpul administrației, în timpul președinției lui Ilie Bolojan a fost faptul că nu a desecretizat anularea și condițiile anulării alegerilor atunci când Georgescu a intrat în turul 2. Și ori fie sunt lucruri atât de sensibile încât nu se pot spune încă, pentru că urmează o anchetă și urmează niște lucruri importante și nu pot deconspira aceste lucruri, fie, al doilea lucru, nu a fost informat, din nou o spun, de către serviciile românești de inteligență. Nu știu care din aceste două lucruri sunt. Eu sper ca domnul Ilie Bolojan să ajungă premier, pentru că ar fi un lucru pozitiv pentru economia națională, pentru administrație. Eu cred că va face o reformă administrativă și împreună cu Nicușor Dan, care amândoi sunt doi matematicieni buni. Nu știu dacă știți, Ilie Bolojan a fost profesor de matematică. Bineînțeles că de departe Nicușor Dan este un geniu în matematică cu 2 medalii olimpice pe care le-a obținut, dar oamenii ăștia au o inteligență peste medie, așa că, așa cum văd eu lucrurile de aici, de la Oradea, de unde s-au investit niște bani și s-au făcut niște reforme în administrație, dincolo de faptul că l-am criticat pe Bolojan în mai multe rânduri și chiar am avut un proces cu primăria Oradea, trebuie să fim cinstiți și să o spunem drept, orașul Oradea s-a dezvoltat foarte mult, a avut foarte multe investiții, a atras foarte multe fonduri europene cu care, iată, noi orădenii ne-am dezvoltat, lucru care se poate extinde
în întreaga țară. Dacă, bineînțeles, Ilie Bolojan va reuși să impună un guvern reformist. Acum, discutând despre pericolele care ne-au trecut așa pe la ureche, gloanțele care ne-au trecut pe la ureche, trebuie să spunem că în spatele acestui Georgescu, pentru că el a preluat întreaga mișcare suveranistă, George Simion în momentul de față este copilul, sau cum îi spune, fiul, dincolo de toate aceste lucruri, și Georgescu este un tip destul de rudimentar, nu este un tip foarte inteligent și eu cred că în spatele lui sunt o grupare foarte, foarte mare de interese rusești, care conține, dincolo de oameni de afaceri, foști ofițeri, politicieni bogați sau alți boșoroci pensionari. Eu cred că există un plan derulat de la Viena al FSB-ului împotriva României. Și după unele surse există o mână obscură rusească care ar fi investit peste 200 de milioane de euro. Peste 200 de milioane de euro în această campanie de dezinformație rusească. Cred că niciunul dintre oamenii bogați din România nu și-ar permite o astfel de campanie. Deci lucrurile sunt clare. Este un atac hibrid al Rusiei. Riscam să fim preluați de către Rusia fără război dacă nu exista o coagulare atât de puternică a societății civile și, bineînțeles, a oamenilor politici responsabili, între care Nicușor Dan, Ilie Bolojan sunt demn de menționat. Dar, dincolo de toate aceste lucruri, dincolo de zecile de mii, sutele de mii de boți, de troli, de mesaje, de site-uri, de tot ce a existat, mie, în momentul de față, îmi pute foarte mult faptul că parcă trăim un deja vu. George Simion va continua, dacă va fi lăsat, să împrăștie cu ură și să mobilizeze această mare masă de așa ziși suveraniști, de fapt sunt niște extremiști, împotriva României, să o azmută. Am văzut foarte multe lucruri foarte, foarte nasoale. O să vă prezint și unul dintre ele, mai multe, de fapt vreo 2, 3. După părerea mea, posturi precum Realitatea TV, care în continuare fac propaganda Kremlinului, trebuiesc ori închise, ori puse la punct. Și aici nu vorbim despre să închidem gura presei. Aici vorbim că deja acest canal, Realitatea TV, face deja pe față propaganda Rusiei și haideți să vedem despre ce este vorba în propoziție. Iată, oameni buni, cu ce se ocupă Realitatea. Da? Suntem pe contul de YouTube al Realitatea Plus. Ce scrie aici? Francezii introduc educația sexuală încă de la grădiniță. Deci auzim despre, și aici toată povestea asta merge... Este șocată, nici nu știu cum să vă rătesc, poate și TikTok-ul să nu mă blochez sau... Fiți foarte atenți la școală și le spune la copii și le arată. Bun. Nu știu dacă știți, asta voiam să spun, a existat și există în continuare, circulă dezinformația că în grădinițele franțuzești, pedagogi, profesori care sunt pedofili, urmează să le predea educație sexuală copiilor de grădiniță. Deci, atenție! Pedagogi pedofili. Da? Și tot felul de cuvinte din astea tari, iar chiar dacă ăștia nu folosesc aceste cuvinte tari în această emisiune, gen pedagog pedofil sau alte lucruri de acest gen, marea resetare sexuală, pericol major pentru copiii României. Deci fata a fost foarte, foarte
traumată, deci că nu vreau să mai duc după amiază la școală. Am așa, sunt foarte nervoasă. Și în timpul ăsta ne prezintă, îl arată pe Macron, pe Ursula von der Leyen, deci exact formula manipulării propagandei rusești. Intrați și vedeți despre ce e vorba, intrați pe site-ul Realitatea Plus, mă rog, pe contul de YouTube. Mi se pare foarte, foarte urât ceea ce se întâmplă, iar acum vreau să vă mai arăt cu ce se ocupă rușii. Vorbim aici despre Directoratul Național de Securitate Cibernetică românesc, care spune că Ministerul Afacerilor Externe respinge categoric conținutul articolului fals atribuit Euronews English, care a fost postat și distribuit recent pe platformele de social media. În comunicatul de astăzi, Ministerul Afacerilor Externe subliniază că în ultimii ani și tot mai intens în ultimele luni a avut loc o campanie susținută de manipulare și interferență informațională străină menită să influențeze opinia publică din România și cel mai recent alegerile din țară. Această metodă a folosirii identității vizuale a unor entități de presă cu notorietate în scopuri frauduloase a fost și este constant folosită în mediul online de către infractori cibernetici care au ca scop principal obținerea ilicită a unor avantaje materiale în urma unor astfel de capcane din mediul online. De mai bine de 2 ani, utilizatorii din România sunt vizați de false oportunități de investiții promovate online, în special pe platformele de social media, prin anunțuri de obicei sponsorizate care redirecționau potențialele victime către astfel de site-uri clonă care arată similar cu cele oficiale, dar au un nume de domeniu diferit. Orice date furnizate din neatenție pe astfel de site-uri ajungeau în posesia atacatorilor. Iată că astfel de tehnici și metode au început să fie folosite inclusiv în dezinformare și manipulare, așa cum anticipam încă de la apariția acestui val de tentative de fraudă. Și aici ni se prezintă niște recomandări de care ar fi foarte bine să ținem cont, le vedeți în această imagine, derulez mai încet ca să puteți să le vedeți și mai spune la urmă, antrenează-te pentru a depista și evita dezinformarea. O să intrăm imediat pe link ca să vedem despre ce e vorba, dar înainte vreau să vă arăt, așa arăta, da? Euronews.ro, ai zice că este site-ul Euronews, nu? Dar de fapt este o informație falsă, așa cum se vede în această imagine. Și mesajul Ministerului Afacerilor Externe, Euronews English, da? Deci o grămadă de, o să vă las link în comentarii de la din acest site ca să puteți să vedeți și să vă convingeți de acest lucru. Acum intrăm pe siguranța online. Și aici vedeți cum se demontează o grămadă de fake news-uri. În prezent, cu toții suntem expuși riscului de manipulare online. Una dintre tacticile folosite pentru a manipula opinia este găsirea unui țap ispășitor. Poți identifica semnele? Știri de ultimă oră. Turiștii aflați în vizită sunt responsabili pentru criza de gunoi care ne distruge parcul. Iată semnele cărora să le acorzi atenție. O persoană sau un grup sunt blamate pentru o problemă complexă. Sunt considerați singurii responsabili pentru toată problema. Nu sunt explorate alte posibile cauze. În prezent este mai ușor ca niciodată să distribui fără să știi informații eronate online, dar identificarea semnelor ne poate ajuta să îi oprim răspândirea. Găsirea unui țap ispășitor oprește dezinformarea. Da. Deci o să vă las link-ul în comentarii pentru că mi se pare foarte, foarte interesant și așa o să puteți să depistați mai multe metode sau să zic mai multe tipare ale dezinformației prin care o să puteți
să o combateți. Eu recunosc că am participat la un curs de combatere a dezinformării organizat de cei de la Funky Citizens. Elena Calistru a fost cea care ne-a predat. Am fost elev alături de, o cunoașteți foarte bine, pe doamna Emilia Șercan, care și a participat la acest curs. Deci am puțină experiență, dar pentru a fi mai convinși de toate aceste lucruri, vă dau și linkurile acelea, pentru că acolo puteți cumva să găsiți niște tipare comune, lucruri pe care sunt la mintea cocoșului, lucruri de bun simț, care ne pot arăta că o știre este adevărată sau falsă, sau parțial adevărată, sau parțial falsă. Deci lucruri care vă pot ajuta să descoperiți cu propria voastră minte, cu propria voastră gândire analitică, gândire critică, o fraudă sau o dezinformație, așa cum spun rușii, pentru că ei sunt maestri la acest lucru. Sunt cei mai mari maestri ai dezinformării. Închei cu speranța că noua administrație prezidențială și un nou guvern bolojan să facă reforme și să ne apropie mai mult de Europa decât să ne lase așa pierduți într-un spațiu gri, într-un spațiu tampon, așa cum vrea să ne țină în momentul de față Rusia. Și se pare a investit foarte, foarte mulți bani și resurse pentru a pune lăbuța pe noi și nu o să renunțe așa de ușor, pentru că, nu e așa, se și văd deja efectele. Sunt foarte mulți oameni îndobitociți, intoxicați cu retorică rusească, care își varsă tot năduful și amenință în aceste momente. O să vă mai prezint un singur astfel de exemplu. Ia uitați-vă, oameni buni, la nenea ăsta ce face. Toți din diaspora, haideți să ne unim să mergem în România, peste Nicu Jordan, peste Prândoiu, peste Căltăvenie, peste poliție, peste armată, peste judecători, peste procuratură, peste Ursula von der Leyen. Toți din diaspora. Bun. Și unul mai plângăcios. În cele ce urmează, vreau să vă prezint un caz. Ia uitați-vă ce spune băiatul ăsta. Asta vreți, asta vă dăm. Uitați-vă la mine, tânăr credincios cu o familie acasă. Până aici totul e clar. Omul e ca și noi, tineri, credincioși și cu familia acasă. Hai să vedem ce urmează. Pregătiți în 2026 să ne mutăm acasă cu un sistem nou, totul nou, efectiv. Ce vă ține să nu veniți acasă, oameni buni? Hai să vedem ce ne ține. Că omul ăsta câștigă foarte mulți bani pe spatele românilor. Nu vă dau mai mult, că vreau să vă uitați la tot materialul. Să o luăm de la cap. Vă dați seama că dacă ieșea domnul George Simion împreună cu guru Georgescu, extraordinar să schimbau treburile țara asta, vinea un sistem nou, cu oameni noi, pregătiți totul de la zero țara asta, fără taxă, fără impozite, fără nimica. Punct. Și voi ce faceți? Ne distrugeți visurile. Voi, românii care sunteți acasă, voi nu simțiți treaba asta. Cazul de acum începe. Deci noi, românii care trăim în țară, în greutățile de zi cu zi de aici, cu salarii de 600 sau 500 de euro, sau 400 sau 800 de euro, noi nu știm greutățile prin care trec ei, cei care sunt plecați dincolo. Nu vreau să generalizez, că și eu am fost dincolo și am și cunoștință dincolo. Dar să fii atât de parșiv să spui că noi de aici nu simțim ce simțesc ei de acolo, mi se pare rușinos, de-a dreptul. Păi nu o să o simțiți niciodată pentru că sunteți acasă și nu aveți dorul ăla de țară. Dacă ți este atâta e dor de țară, hai mă copile acasă și pune osul aici și lucrează, că nu te oprește nimeni. Să văd, o să mor de foame? Păi cum nu murim noi de foame ăștia 17 milioane sau 15 milioane câți mai suntem în țară la ora actuală, nu cred că o să muriți nici voi. Claro. Plângi, puiuțule, plângi. Mergem mai departe. Normal să speri că poate într-o zi te revezi și tu săptămânal cu familia. Oh. Nu anual. Dar nu că vouă vă plac blugii, vouă vă plac bananele. Auzi la Deci asta, mie mi se micu. pare foarte clar. Noi suntem principalii vinovați, cei care am votat cu Nicu Șordan.
De fapt, nu că am votat cu Nicu Șordan, cu oricine altcineva am fi votat în afară de George Simion sau Georgescu, noi eram niște șarlatani și niște oameni de nimic în concepția acestui băiat. Nouă ne plac bananele și blugii, mă, da, ce să-ți povestesc? Voi despărțiți familii. Voi nu știți ce înseamnă. Eu vorbesc acum în numele diasporei. Vorbești în numele tău, prostalăule, nu vorbești în numele diasporei. Că diaspora nu înseamnă X, Y sau Z, e o întreagă comunitate și fiecare dintre ei au votat și au susținut pe cine au vrut. Clar. Voturile au fost aproape jumate, diferență de 200.000 aproape, nici măcar. Și atunci ce faci? Tu spui că toată diaspora își dorește ce-ți dorești tu? Bă, băiatule, stai să vezi ce face mai departe. Că și visul meu a fost spulberat ca al mulți alții. Și acum stăm bine să ne gândim ce suntem noi de fapt și ce vom face. Îți spun eu ce veți face. Veți căuta să atrageți în continuare în Occident oameni pentru muncă, pentru a-i păcăli la salar. Atâta timp cât tu vii și spui asta... Servus, oameni! Locuri noi de muncă Iată-l, pe pe băiat. aici în Germania. Păi stai așa un pic, nu era vorba că vrei să vinți acasă. Tu chemi alți oameni să vină la tine? Pe ce salarii? Hai că aflăm imediat. Salariul este între 2900 de euro net și 3400 de euro. Eu la asta am vrut să ajung. Între 2900 de euro net și 3400. Dar dacă ne-ar spune și băiețașul ăsta care mai devreme plângea ca o fetiță de aia care o căzut și s-o lovit la genunchi, câți bani are șoferul pe cartea de muncă? Pentru că majoritatea românilor care lucrează în străinătate, lucrează la firme românești, primesc într-adevăr între 2900 și 3400 de euro în mână, dar pe cartea de muncă, surpriză, au minimumul pe economie din România. Bravo. Vreau să vină în comentarii la clipul ăsta oameni care să-mi spună dacă am sau nu dreptate. Are. Cât aveți Are pe cartea dreptate. de muncă? Dacă voi sunteți patrioți și vă iubiți românii, nu vă bateți joc de ei. Oferiți-le salariul brut la salariul care îl oferiți net, fraților. Că 2900 sau 3400 de euro e posibil să înseamnă cel puțin 5.000 de euro brut, dacă nu 6.000. De ce prostiți românii? Le dați bani ca să bucure acum. Dar când vor îmbătrâni, cu ce vor trăi, mă? Plângi, mă, plângi, dar stai acolo, că asta meriți. Cum se mai spune în limba latină, quod erat demonstrantum, sau dacă mai era ceva de demonstrat, asta era de demonstrat. Mari patrioți. Mari patrioți care au firme în Occident, fac o grămadă de bani de pe urma românilor. Băiețașul ăsta, de exemplu, plânge ca o garofiță, fac bani foarte mulți de pe spatele românilor și scuipă pe Europa. Scuipă pe Europa și ne plânge nouă aici că noi am stricat viitorul. Nu, ei ne-ar fi stricat nouă viitorul în România, pentru că ei ar fi rămas acolo și ar fi profitat și mai mult. De ce? Pentru că ar fi fost o penurie mare de români, ar fi plecat românii peste granițe să scape de totalitarism, de dictatura lui Simion Georgescu și ei ar fi prosperat, că ar fi angajat pe oamenii dispărați și cu bani mai puțini și tot așa, pe sume infime. Trecute la cartea de muncă, bineînțeles. De acolo se fac bănuții mulți, nu? Gândiți-vă când vedeți astfel de manipulări. Tipul ăsta este un caz concludent, care plângăcios, dar el în spatele lui se găsea un interes de afaceri mare. Mare.